Salutare toată lumea, astăzi să facem un nou episod de Pet Simulator 99. Din păcate, cam da, sunt doar eu singur. Și așa că să trecem la treabă. Am dat 2 rebirth-uri aseară. Și când o să ajung la partea aia, să dau iar un rebirth. Cer scuze dacă am lag, dar asta e. Trebuia ca să facem racic neapărat pentru că am 29.000 de gemuri. Știu că alții o să zică că bă, du-te la Trading Plaza și cumpără. Să fiu sincer, chiar asta o să fac acum dacă aș fi în locul vostru. Și hai, ca să mergem. Aia vând câte 100 pe 25k, deci decent. O să mă refac stocul, înseamnă. Mereu când se încărca, făceam asta. Scriam aici. Am mai apucat ca scriu să văd, în fine. Am lag că... Nu, uitați și voi. 1000! Pe 3k! Normal, băiatule. Frate! Unde să ia? 1000! Ăștia fac ca disperații. Doi, mă? E, uite, na. 25, 30, hai că cumpăr din ăștia. Puțin mai mare. 10k, mai îmi dă. Stripuiască ca să-mi dau un rebirth. Mamă, ce ieftin erau ăștia. Dar ne dau cu 10 mai puțin. O să îmi dezechipez toți ăștia. Să-mi echipez noi pe ăștia. Ok. Wow, Crystal Key. Legendary 30k. 73k inclusivă. 50. 50k să fie sincer, chiar s-ar merita. Chiar s-ar merita, nu știu dacă vorbesc foarte încet. Frate, eu am cumpărat unii doar pentru 3k, eu am cumpărat 1000 și asta vinde doar 945 pe 3k. Sau 960 pe 3k. What? O să ne luăm stand-ul. Că de ce nu... Ma, ce băcat e asta. Plus ca să vin și stand-uri. Ce tare. Scade în ce în ce mai mult. Până la 10k la asta. Cer scuze dacă nu mă aud. Ce să vând de aici? Sau nu, mai bine mă duc la Gold Machine. Nu, o să mă duc la Gold Machine și o să le fac pe toate 1000. Că nu. Haideți ca să vedem ce o să mai facem în acest joc mirobolant, în care deja suntem prea OP ca să ne mai jucăm pe el. Aseară am terminat toate numele din joc, că am stat până la ora 8 sau 9 sau chiar poate 10. Tot hatch-ul ăsta nu e bun. Gen, e bun dacă vrei dacă ai bani mulți și vrei ca să deschizi-o în continuu. Fac așa. Schema. O să dă fix.
32 capa, acum mă duc la... Mă duc la... Aoleu, mamă... Uite păturile mele. Stai că parcă am prea puțin. Acum altceva. Am făcut instant 1000. Asta ce înseamnă că putem să facem instant 2000. Lucru care este foarte tare. Da, 2000 instant. Aproape 3000. Bun, claim. Acum fac ăsta, foarte ușor. Uitați cum crește aici, foarte repede. Mai cât mișc eu cu cursorul trece și aia. Vedeți? Hai mai repede. Gata. Să colectez cam tot de aici. Aoleu, mamă. Ce lag am. Aș vrea ca să văd ceva. Dacă aș putea ca să văd 4 grafici. Ar fi și mai bine, dar cred că e din cauza lagului. Vreau ca să văd... Vreau ca să văd dacă pot să văd aici. Începutul. Da, pot. Să închid bine. Cam bine să așa de fapt. Să rămâne cea că aici, văd că deja am dat 600. 15, 21. Deja am 1000. Am crescut cu 1000 în plus față de cât acela. Când am mai tăs posibil. Nu am văzut chestia asta. Cum pot? Ce tare. Și ce așa? La level 3, ce tare. Mai 12 din astea. Mai puțin și iau rank 4. Nu știu cum au făcut atât de repede. Rank 7. 8. Nu știu. O să farmez aici. Nu o să pot ca spun pe 3x, că chiar nu știu. N-am niciun program cu ăla, nu mai merg. Stau aici puțin până fac 10 căpă. Încă puțin. S-a dus. S-a dus. Mi-a dat 88 daycare. Aici spawna un chest. Eu cred că am trecut de Rainbow Machine. Da, cred că da. Period enchant. Da, cred că am trecut de Rainbow Machine. Dar de mult cred că am trecut. Mine file, de aici e gold-ul. Cred că trebuie ca să fie. Trade potions, nu vreau. Aici. Upgrade enchants. Nu am nevoie. Nu am trecut de el. Nu am trecut de el. Să dau cu o dinamită. Sau cu un TNT mai bine. Că nu am dinamită. Și... Păi așa altă viață, frate. Uite că cât de repede crește. Mamă! TNT-ul este foarte OP. Că este și legendar. O să fac până la 100 capa ca să mai rămân cu 700 cu 70 capa.
dureze cam mult, dar în fine. O să dau un magnet. Cam 3. Dau un magnet. Nu. Hai că mai am puțin și fac eu 100 capă. Farmez până la 150, că nu are nimic, totuși suntem pe video. Din păcate la și 25 ore o să închid, că iar nu mai vreau ca să fie 15 minute ca să nu podcast, 15 minute ca să nu mai podcast postez și de-aia. Iar acum, hai că mai avem puțin până la 100 capa. Gata. Mă uitam acolo și mă uitam și ce scrie. Frumos. 50, iar la următoarea zonă mi se pare că ieșim din apă. Mi se pare. Autotapper te ajută la multe, dar nu. Autofarmă cred că e la al doilea reward. Gen, e la al treilea. O să dau reward, o să iau. What? Eu credeam că 170 capa. Cam nașpa așa de fapt. A, nu. La următoare. Să fiu sincer, chiar nu mă ajută deloc, cred că ăla. 2000. Să fiu sincer, cred că nici nu mai trebuie autofarm, dar cred că, ba da, dar ele tot farmează, gen, eu nu apăs nimica. Nu am apăs nimic acum. Deci chiar n-am apăs nimic. O să-l închei la și 23, că nu. Încă 2 minute. Ce lag am. Și în sfârșit ieșim din apuță. Știu că sunt dacă am ciudat, nu. Da, n-avem ce să facem. Măcar am ieșit. Free items. Ready to collect. Dar cred că am greu minutele, ca să fiu sincer. Când ies din Roblox îmi apare chestia aia neagră acolo și nu mai pot ca să o scot. Da, am ieșit. Dar următoarea e la un silver. Mi se pare. Haide, uai! Nu-s moldoven, apropo. Încă un minut. 500.000, incredibil așa ceva. Îmi dă în continuu. Înseamnă că mai avem. Opa, ce tare. Da, și fix ce-am zis, următoarele la minute. Să-mi dau reward. Reward 1. Păi da, și reward-ul 2. Reward 1. Nu mai merge. Că trebuie eu ca să ieși singur. Da, și cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. O să grindez până la ultima zonă, să văd dacă reușesc azi, că mai am și treabă. Și da, sper că v-a plăcut acest episod, fața mea de Trollface. Și așa că, pa!